Iulian Bănică muncește în agricultură de când se știe, iar Solarii are de peste 30 de ani. De câțiva ani, bărbatul pregătea în această perioadă răsadurile cu roșii să le semene în Solarii. Anul acesta însă a renunțat să mai cultivă roșii, pentru că nu se mai acordă ajutorul de la stat pentru această cultură, iar cheltuielile, susține el, sunt mari, așa că va cultiva cartofi timpurii pe o suprafață de 1200 de metri pătrați. Am început de deja să punem cartoful timpuriu la solar. O suprafață de 1200 de metri pătrați. Cartoful la București îl vindem, este foarte timpuriu, iasă atunci aproape de mai, îl scoatem. Anul trecut a mers bine, a fost undeva la 7 lei kilogram. Anul trecut am avut roșii, prima tranșă. Și anul ăsta numai, că nu se mai dă numai în sprijin, numai alea și e trei forță de muncă, este cheltuială mare. În aceeași situație și Ștefan Bănuțoiu. Până anul acesta, bărbatul împreună cu familia pregăteau în această perioadă răsadurile de roșii pentru a le cultiva apoi în Solarii. Acum însă vor cultiva numai fasole verde. Dacă aș risca să pun roșii acum și nu am putere economică, nu sunt sprijinit, trebuie să investesc o grămadă de bani. Folia m-ar costa în jur de 70 de milioane, 7.000 de lei, lenele 2.000 de lei, sămânța 1.500 de lei. Anul ăsta mă reprofilez pe fasole verde. Vecinii mei se profilează pe cartofi, ceilalți se profilează pe porumb de zaharat. Mai sunt însă legumicultori care au pregătit răsadurile cu roșii. Ei recunosc că suprafața cultivată va fi mai mică anul acesta. Exact pe 2 ianuarie, sâmbătă. Vinerea a fost 1 ianuarie și eu pe 2 ianuarie le-am semănat. Și când le veți pune în Solarii? La sfârșitul lui martie. Așteptăm să se facă vreme bună, să începem să le repicăm, așa să zice, să le sădim în alveole mai rare. Este un an mai dificil decât anii trecuți? Da. Anii trecuți a fost, s-a dat un ajutor de la stat pentru programul Tomata, a suportat omul mai ușor cheltuielile, investițiile au fost și anii trecuți tot așa de grele ca și anul ăsta, da? Anul ăsta nu știm. Doar și-au trecut sărbătorile și ne-am și apucat de grădinărit, cum să spun, în zona noastră. Am semănat roșiile, urmează să semănăm porumb, lubenițe, fasole, fiecare în zona aici cu ce poate să lucreze. Câte roșii, pe ce suprafață veți planta anul acesta? Anul acesta doar vreo 4-5 ar, vreo 2000 și ceva de fire. Pentru că nu se mai alocă de la stat niciun sprijin, o să mergem pe o suprafață mai micuță. 2300 de legumicultori din Dolj au beneficiat anul trecut de finanțare prin programul Tomata. Numărul a fost mai mare cu 80 de beneficiari față de anul 2019.